certainement beaucoup plus de connaissances que moi-même. Alors je vais demander à à Maïté, de venir près de moi. Vas-y, je vais demander à Séphora de fermer les yeux. Ferme les yeux, ma chérie. C'est Séphora? Maïté, pardon, elles sont jumelles. À Maïté, et je vais lui demander de se laisser porter en arrière. Donc ferme les yeux et laisse-toi tomber en arrière. À votre avis, pourquoi tu peux t'asseoir? Merci beaucoup. Pourquoi Maïté, elle a accepté de se laisser porter en arrière? Il a confiance. Oui. Il a confiance en toi. C'est très bien. Je lui ai dit à l'oreille, si tu as confiance en moi, alors ferme les yeux et laisse-toi tomber en arrière. I-am spus la ureche, dacă ai încredere... I-am spus la ureche... Scuzați. Je te laisse Julia chez moi. C'est vrai qu'avec ma voix, j'ai besoin de micro. Sinon, je vais être morte. Avec les... Voilà, ça va, hein? Parce que je vais parler tout doucement, mais voilà. I-am spus la Maite ceva la ureche, să închidă ochii și să se lasă pe spate. De ce credeți că a făcut lucrul acesta? De ce s-a lăsat pe spate? Și răspunsul lui David a fost pentru că a avut încredere în tine. Voilà à quoi se résume notre vie de chrétien. Avoir les yeux bandés et se laisser porter parce qu'on sait qu'il y aura Dieu, la main, qui sera toujours là pour nous porter. Alors, première chose, qu'est-ce que la foi? Prima întrebare este ce este credința? La définition, je pense que tout le monde le sait, se trouve dans Hébreux 11, chapitre 11, verset 1. Et je demandais à Zaria, si tu veux bien me lire. Or la foi, une femme assurante. Une assurance des choses qu'on espère, une démonstration de celles qu'on ne voit pas. Voilà, credința în Evrei 11:1 este o încredere neclintită în lucrurile nevășuite, o puternică încredințare despre lucrurile care nu se văd. La foi en Dieu déclenche des miracles, elle ouvre des portes et rend toute chose impossible possible. Par la suite. Credința în Dumnezeu este cea care declanșează miracole, care declanșează minuni, ea deschide porți și face ca toate lucrurile care au fost posibile, care au fost imposibile să devină posibile. Par la suite, j'ai choisi quelques exemples de la Bible où on va voir que pour nous, ces choses impossibles, Dieu les rend possibles. Am ales niște exemple din Biblie care ne arată cum lucrurile imposibile au devenit posibile cu Dumnezeu. Premier exemple. Primul exemplu. Qui croyez-vous qui est cette femme? Cine credeți că este femeia din imagine? J'ai entendu la réponse. Marie. Vous rappelez-vous de l'histoire? Ils étaient tous réunis autour de la table. Aduceți aminte de istorie când erau toți uniți jurul mesei? Une femme rentre, elle se met aux pieds de Jésus. O femeie intră și se pune la picioarele lui Isus. Elle a commencé à laver ses pieds avec ses larmes, les sécher avec ses cheveux et les arroser de parfum. Ea a început să se pună la picioarele lui Isus, să-i spere picioarele cu lacrimile ei, să-i deștearcă cu părul ei și să pună parfum pe ele. Alors que tout le monde l'a jugé autour de cette table, Dieu connaissait son cœur. Deci, când toată lumea o judeca, Dumnezeu îi cunoștea inima. Et voilà la réponse de Jésus. Ta foi t'a sauvé, va en paix. Răspunsul lui Isus a fost, credința ta te-a mântuit, du-te în pace. Vous croyez que vous êtes des pécheurs? Vous croyez que vous n'êtes pas assez bon pour venir devant Jésus? Eh bien, credeți că sunteți păcătoși și nu sunteți atât de buni să veniți în fața lui Isus? Et que vous êtes jugés par les autres? Vă simțiți judecați de ceilalți? Dieu connaît votre cœur et nous dit que notre foi va nous sauver. Domnul Isus cunoaște inima noastră și ne spune, credința ta te-a mântuit. Un autre exemple. Un alt exemplu.
exemplu. Qui est cette femme? La personne qui avait a minoré des années. Oui, c'est très bien. Je suis passée. Et voilà cette femme, comme l'a dit Henri, qui avait une hémorragie qui datait de 12 ans. Qu'est-ce que c'est dit? Une simple chose. Si je puis seulement toucher son vêtement, je serai guérie. Vous vous Această imaginez femeie, la grande foi que cette femme avait? voilà, această femeie care avea o scurgere de sânge de 12 ani s-a pus în gândul ei și a spus: dacă doar voi atinge haina lui, o să fiu vindecată. Et voilà la réponse de Jésus. Prends courage, ma fille, ta foi t'a guérie. Răspunsul lui Iisus a fost: ia-ți curajul, draga mea, căci credința ta te-a mântuit. La foi de cette femme était incroyable. Le simple fait de toucher son manteau, pour elle, elle savait qu'elle serait guérie. Credința acestei femei a fost foarte puternică. Ea știu că doar dacă îi atinge haina, va fi mântuită, va fi salvată. Voilà les deux aveugles. Un peu plus tard, Jésus continue à avancer et rencontre deux aveugles. Iată un alt exemplu. Un pic mai târziu, Domnul Iisus iasă și întâlnește doi orbi. Aie pitié de nous, fils de David, leur dit-il. Ai milă de noi, fiul lui David, au zis ei. Et Jésus leur dit, croyez-vous que je puisse faire cela? Și Domnul Iisus le spune: credeți că eu pot să fac aceasta? Oui, Seigneur. Dar, Doamne, Soyez traités conformément à votre foi. leur répondit. facă-se după credința voastră. À la fin de notre vie, nous aussi, Jésus nous dira cela. Soyez traités conformément à votre foi. La sfârșitul vieții noastre și Dumnezeu ne spune că o să fim tratați în funcție de credința noastră. Est-ce que aurons-nous assez de foi pour être traités comme ces aveugles? Avem destulă credință ca acești doi orbi? Vous savez la suite? Ces aveugles, ont été guéris. Știți că acești doi orbi au fost vindecați. Je vais vous donner un exemple avec le fruit. J'ai oublié malheureusement de le prendre avec moi. Am să vă dau un exemplu cu fructul, cu acest... Le yaourt aux fruits. J'avais envie de manger un yaourt aux fruits. Donc je vais chez un magasin, je prends le yaourt et je regarde, je lis la notice. Am chef să mănânc un iaurt cu fructe. Mă duc în magazin și iau în mână și mă uit pe el ce scrie. Et que quand je lis, je pense que ça se voit ici, ça se dit yaourt aux fruits. Et juste en dessous, je vois sucre 8,4% et fruits seulement 5%. Și când mă uit pe această etichetă, văd că are zahăr, dar văd că fructe are doar 5%. Alors moi je veux manger un yaourt aux fruits et pourtant dans mon yaourt il y a seulement 5% de fruits. Eu vreau să mănânc un iaurt cu fructe și totuși fructele sunt numai 5%. Et le reste de pourcentage. Que croyez-vous qu'il y a dans le yaourt? Ce credeți că este în iaurt restul de la sută? Eh bien, il y a du sucre, du glucose, etc. Mais il y a des arômes de fruits. Este zahăr, este gelatină, este alte lucruri, dar ceea ce este și aromă de fructe. C'est la même chose avec notre vie de chrétien. Est-ce que nous sommes des chrétiens dont le pourcentage de foi est minime et on a seulement des arômes de foi? Ou bien sommes-nous des chrétiens, des croyants avec 100% de foi? Il y a... Pardon? Ce creștini suntem noi? Cei care avem un pic de aromă, un pic de credință sau cei care avem 100% credință? Je peux vous dire qu'il y a une différence de boire un jus avec des fruits et un jus de fruits. Este o diferență să bem suc de fructe sau suc cu fructe. Dans le jus de fruits, il y a 100% de fruits dedans. Alors que dans le jus avec de fruits, il y a seulement un petit pourcentage et le reste ce sont des arômes. Deci sucul care este făcut de fructe este 100% fructe în el. Dar cel care are doar fructe în el este doar un mic procent. Un autre exemple. Les trois amis de Daniel, pardon. Un alt exemplu, cei trei tineri, prieteni ai lui Daniel. Belshazzar a décidé de construire une grande tour. Belșațar
A făcut o mare statuie et a demandé à toutes les personnes qui se trouvent là-bas de s'incliner devant. El a cerut ca toate persoanele să se închine în fața acestei statui. Tout le monde l'a fait, sauf 3. Toată lumea a făcut-o în afară de cei 3 tineri. Alors le roi, bon, je sais que je vous aime beaucoup, lui donne une deuxième chance. S'il vous Regele plaît, inclinez-vous. le dă a doua șansă și îi roagă ca să se închine în fața statuii. Et à ce moment-là, le roi, les 3 jeunes, pardon, lui répondent. Și cei 3 tineri i-au spus: Le Dieu que nous servons peut nous délivrer de la fournaise où brûle un feu ardent, ainsi que de tes mains, ô roi, qui nous délivre. Dumnezeu ne poate salva din acest cuptor sau din mâinile tale, rege. Vous savez que le roi a décidé de chauffer le feu ardent 7 fois plus, à tel point que les personnes qui se trouvaient autour sont mortes. Deci regele a decis ca să încălzească cuptorul de 7 ori mai mult, așa că toți cei care erau în jurul cuptorului au murit. Et les 3 jeunes, ils ont dit, même si ne le fais pas, sache bien, ô roi, que nous n'adorons pas tes dieux et que nous ne prosternons pas devant la statue d'or que tu as fait ériger. Dar chiar dacă nu ne scăpăm, a spus cei 3 tineri, să știi, rege, că noi tot nu o să ne închinăm înaintea acestui statui și nu o să ne prosternăm înaintea lui. Ce que j'aime beaucoup, c'est le fait que même si Dieu ne le fait pas, moi j'ai confiance en Dieu. Je sais qu'il va le faire. Mais même si je ne ferai pas ce que... Je ne vais pas à contre les commandements de Dieu. Îmi place foarte mult cuvântul care spune, chiar dacă El nu ne va scăpa, adică am credință în El, dar chiar dacă Dumnezeu va decide lucrul acesta, eu nu merg împotriva poruncilor Lui. La foi des 3 jeunes amis ici, comme vous le savez, a été récompensée. Ils ont été sauvés, et non seulement ils ont été sauvés, mais également le roi a été touché par cette histoire, car il a dit, béni soit le Dieu de Shadrach, Meshach et Abednego, lequel a envoyé son ange à délivrer ses serviteurs qui ont eu confiance en lui et qui ont violé l'ordre du roi et livré leur corps, plutôt que de servir et d'adorer aucun autre Dieu que le leur. Cei 3 tineri au fost salvați, dar nu numai că au fost salvați, regele a fost atins el însuși. Binecuvântat să fie Dumnezeul lui Shadrach, Meshach și Abednego, acela care a trimis îngerul lui ca să salveze pe servitorii săi, în care cu încrederea lor a arătat că el, mai mult decât să păzească legile regelui, și-au lăsat corpul ca să servească și să-L adoreze pe Dumnezeu. Un autre exemple que pour moi, je l'aime beaucoup cette histoire, non parce que je m'appelle Esther, mais parce que Esther, qui est Esther? Une petite enfant qui a perdu ses parents et été élevée par son oncle. Mais est-ce que vous croyez qu'elle a été élevée comme tous les autres enfants? Cine este Estera? O fetiță orfană care a fost crescută de unchiul ei? Non. Elle a été élevée sous la crainte de Dieu. Pas à pas, plus les jours avançaient, plus elle grandissait, cette fille, elle grandissait en foi. Elle prenait confiance en Dieu. Et malgré le fait que ses parents n'étaient plus là, parce qu'ils étaient morts, elle a décidé de prendre Dieu comme son père. Ea creștea în fiecare zi cu temerea de Dumnezeu și cu toate că părinții ei au fost morți, ea a rămas credincioasă lui Dumnezeu. Et voilà qu'une relation forte, de confiance, de croyance, de foi est née entre Esther et Dieu. Și iată că o relație de încredere bazată pe dragoste a fost născută între Estera și Dumnezeu. Elle grandit et voilà qu'elle devient reine de Suse, la femme du grand roi Ahasverosh, merci, du grand roi Ahasverosh. Elle se voit puissante, avec des hautes responsabilités. Iată că Estera a devenit regina împărăției Persiei, soția lui Ahasverosh. Et voilà qu'un jour, un grand malheur s'abat sur son peuple juif. Într-o zi s-a întâmplat un necaz asupra poporului. La loi était faite, a été signée, que tous les juifs qui se trouvaient en Suse devaient mourir. O lege a fost făcută că toți iudeii care se găseau în capitala Susa va muri. Alors Esther se voit confrontée à 2 choix. Premièrement, soit le fait de se dire, bon, moi Dieu m'a conduit jusqu'ici, j'ai plus de problème, je suis reine, personne ne va me faire du mal. Deci Estera se găsea în fața ei două alegeri.
Eu sunt bine, eu sunt aici, am ajuns regină. Merci Seigneur, tu m'as aidé, mais pour moi ça s'arrête ici. Ou bien alors, l'autre possibilité, c'est d'utiliser le fait qu'elle est reine et d'agir pour aider son peuple. O altă posibilitate era de a alege să-și salveze poporul. Je pense que sa relation, sa vie de chrétienne, sa relation avec Dieu, lui a permis de faire le bon choix. Viața ei de creștină a ajutat-o să aleagă ceea ce a fost bun. Et voilà ce que décide de faire. Și iată ce a decis Estera să facă. Elle va dire à Mardoché, va, ressemble tous les Juifs qui se trouvent à Suse, jeûnez pour moi, sans manger, ni boire, pendant 3 jours, ni la nuit, ni le jour. Moi aussi, je jeûnerai de même avec mes servantes, puis j'entrerai chez le roi, malgré la loi, et si je dois périr, je périrai. Și iată ce i-a spus ea lui Mardoheu, unchiul ei. Du-te și adună pe toți iudeii care se găsesc în Susa și postiți pentru mine, fără să mâncați, fără să beți timp de 3 zile, nici noaptea, nici ziua, iar eu voi posti împreună cu servitoarele mele. Apoi voi intra la rege și dacă va trebui să mor, voi muri. C'est pas facile la vie en tant que chrétien. On voit ici qu'Esther avait besoin d'aide. Elle avait besoin de soutien. Elle avait besoin de prière pour elle. Asta este viața creștinului. Vedem aici că Esther avea nevoie să fie susținută, să se roage împreună cu ceilalți. Et encore une fois, on voit la même chose que les 3 jeunes ils ont dit, même si je périrais, si je dois périr, je périrai. Vedem din nou că vine ceea ce a spus cei 3 tineri, chiar dacă voi muri, voi muri. Et on sait très bien ce qui se passe à la fin. Elle a été parlée au roi, son bâton, son spectre, je ne sais pas comment ça s'appelle, a été élevé et son peuple fut sauvé. Și iată că ea s-a dus la rege, a vorbit, a căpătat trecerea de regelui și poporul ei a fost salvat. Alors, donc, nous aussi, puisque nous sommes environnés d'une si grande nuée de témoins, Noi deci, pentru că suntem înconjurați de un mare nor de martori, rejetons tout fardeau et le péché qui nous enveloppe si facilement. să aruncăm orice îngrijorare și păcatul care ne înfășoară atât de lesne Et courons avec persévérance à la carrière qui nous est ouverte. și să alergăm cu credință la acest lucru care ne este deschis. J'ai décidé aujourd'hui de vous parler de la confiance parce que, comme vous le savez, notre famille est passée par un moment où notre foi a été mise en doute. Am ales să vă vorbesc despre credință pentru că familia mea mi-a pus credința în încercare. Comme dernier exemple que je vais vous aborder aujourd'hui, c'est Job. Ultimul exemplu pe care am să vi-l spun astăzi este Iov. Cette personne, son histoire, qui est dans la Bible, m'a fortement touchée. Istoria lui din Biblie m-a atins mult, Parce que je me suis un peu retrouvée dedans. pentru că m-am găsit un pic în ea. Alors, comme vous savez, maman elle était hospitalisée et puis je me retrouvais toute seule à la maison avec papa, Samuel. Même s'ils étaient là, je me sentais quand même seule, vide. Cum știți, mama a fost internată și m-am găsit cu tati și cu Samuel singură. Alors, je me suis dit, vers qui autre personne puis-je me tourner à part Dieu? Și atunci m-am întrebat, către cine pot să mă întorc decât Dumnezeu? Alors j'ai prié, j'ai jeûné 6 jours. J'ai pas mangé, j'ai pas bu. Deci, în timpul acela n-am făcut decât să mă rog timp de 6 zile, n-am mâncat, n-am băut. Mais j'avais confiance en Dieu, je savais que le 7e jour, elle va se réveiller. Dar aveam încredere în Dumnezeu și am spus, a 7-a zi, ea va fi din nou. Je remercie le Seigneur parce que c'est ce qui s'est passé. Ma confiance a été, on va dire, Fortifiat. merci, fortifiée. Et surtout, j'ai eu une réponse à mes prières. Deci mulțumesc lui Dumnezeu pentru că cu ceea ce s-a întâmplat, credința mea a fost întărită și am avut răspuns la rugăciunile mele. Et c'est vrai, le 7e jour, elle s'est réveillée. Ça s'est bien passé, grande joie, mon cœur était rempli d'amour, de joie. Et Dieu était pour moi, mais mon Père, c'était vraiment tout. Și mulțumesc lui Dumnezeu că într-adevăr a 6-a zi s-a trezit și Dumnezeu a devenit pentru mine Tatăl meu, totul. Je parle au passé parce que 2 jours plus tard, le samedi, on vient ici à l'église, tout se passait bien. Et quand on rentre à la maison, on reçoit encore la mauvaise nouvelle
que voilà, il est encore une fois dans le coma, entubé et tout ça. De ce vorbeam la trecut? Pentru că după 2 zile, sâmbătă vin aici la adunare și am primit vestea aceea că mama a fost din nou întubată și din nou este în comă. Et j'étais anéantie parce que je me suis dit, mais qu'est-ce que Dieu attend de moi? J'ai prié, j'ai jeûné, qu'est-ce que je dois faire? Reprendre depuis le début? Și atunci m-am întors către Dumnezeu și am spus, ce aștepți de la mine? Să reîncep totul de la început? Et là, ma foi était mise en doute. Ma foi était mise à l'épreuve, pardon. Și atunci credința mea a fost pusă la încercare. Après quelques temps, De même mult si timp, j'étais un peu... Je me suis posé mille et une questions. și Je me suis dit, mi-am pus 1000 de întrebări și mi-am zis que Dieu reste la seule personne qui peut m'aider dans ce genre de situation. că doar Dumnezeu mă poate ajuta în această situație. Et je me suis souvenu de Noé, Și atunci mi-am adus aminte de de Jean, Job. pardon, qui lui aussi est passé par 2 moments très difficiles de sa vie. Și el a trecut prin 2 momente dificile în viața lui. La première fois, il a tout perdu, enfant, richesse, Prima famille. dată și-a pierdut totul, copiii, bogăția, Et la deuxième fois, sa vie, sa santé, pardon, il a été touché. iar a doua oară sănătatea și viața lui a fost atinsă. Et malgré le fait qu'il avait tout perdu et qu'il se sentait pas bien, Și cu toate că a pierdut totul și nu se simțea bine, il a dit une chose. el a spus un lucru. Mais je sais que mon Rédempteur est vivant et qu'il se lèvera le dernier sur la terre. Dar știu că răscumpărătorul meu este viu și că se va ridica la urmă pe pământ. Quand ma peau sera détruite, il se lèvera. Chiar dacă mi se va nimici pielea, Quand je n'aurai plus de chair, je verrai Dieu. chiar când nu voi mai avea carne, voi vedea totuși pe Dumnezeu. Je le verrai et il me sera favorable. El îl voi vedea și va fi binevoitor. Mes yeux le verront et non ceux des autres. Ochii mei va vedea și nu al celuilalt. Mon âme languit d'attente en dedans de moi. Sufletul meu tânjește de dorul acesta înăuntrul meu. Alors je peux vous dire que même notre vie de chrétien est difficile et mise à l'épreuve. Notre foi est mise à l'épreuve jour de jour. Pot să vă spun că credința noastră este pusă la încercare zi după zi. Il faut qu'on reste confiant et surtout les yeux rivés sur notre but. Să rămânem încrezători și ori să ne ridicăm ochii către ținta noastră. Ayons le regard sur Jésus, le chef et le consommateur de la foi, qui ont vu de la joie qui lui était réservée, a souffert la croix, méprisé l'igonie, et s'est assis à la droite du trône de Dieu. Să avem privirea către Isus, care este șeful credinței noastre. Să ne umplem de bucurie pentru cel care a suferit crucea și suferința, dar care este așezat la dreapta tronului lui Dumnezeu. Non seulement Jésus a fait son don de sa vie pour nous, Nu doar Domnul Isus ne-a dat viața lui, mais après avoir ressuscité, il est monté au ciel după ce a fost înviat, a urcat sus în ceruri. et il nous a laissé une promesse qui est incroyable. Et cette promesse-là, je l'ai reçue du Nouvel An. Dar ne-a lăsat și o făgăduință care este minunată. Que votre cœur ne se trouble point. Să nu vi se turbure credința. Croyez en Dieu et croyez en moi. Credeți în Dumnezeu și credeți în mine. Il y a plusieurs demeures dans la maison de mon père. Sunt multe locașe în casa tatălui meu. Si cela ne l'était pas, je vous l'aurais dit. Dacă n-ar fi așa, v-ar fi spus. Je vais vous préparer une place. Eu mă duc să vă pregătesc un loc. Et lorsque je m'en serai allée Și odată ce voi ajunge et que je serai préparé une place, și vă voi pregăti un loc, je reviendrai. eu voi reveni Et je vous prendrai avec moi, afin que là où je suis, vous y soyez. și vă voi lua cu mine ca acolo unde sunt eu să fiți și voi. Vous savez où je vais et vous savez le chemin. Știți unde mă duc și știți și calea de acolo. Sur le chemin, nous pouvons rencontrer des pierres, des lourdes pierres qui viennent. Et ça va être des obstacles difficiles à surmonter. Pe calea noastră de creștini putem întâlni pietre și lucruri greu de urcat. Mais je peux vous dire que peu importe la difficulté que nous rencontrons, nous pourrons la surmonter avec Dieu. Orice dificultate am întâlnit în viața noastră, putem să o depășim cu Dumnezeu. Peu importe les problèmes, peu importe les souffrances, peu importe les pertes, Oricare ar fi suferința, oricare ar fi pierderea, Dieu sera là pour nous épauler. Dumnezeu este cu noi ca să ne ajute. Alors que votre cœur ne se trouble pas, point. Croyez en Dieu. Car il nous l'a dit qu'il va venir.
Il va venir pour nous prendre tous, pour partager l'éternité avec lui. Să nu vi se tulbure inima, căci El a promis că se întoarce, ca să ne ia să petrecem eternitatea cu El. Alors voilà, quel est notre rôle en tant que chrétien? C'est de regarder seulement un autre but. Et notre but, c'est cela, partager l'éternité, recevoir la couronne céleste et vivre une vie paisible dans la joie et le bonheur avec Dieu. Amen. Amen. Iată care este ținta noastră, să rămânem credincioși lui Dumnezeu ca să fim o veșnicie cu El.